Să vedem unde își revarsă perfectul Jupiter cornul abundenței și cât de bun va fi el cu noi pentru următorul an, pe perioada cât va sta în zodia Gemeni, adică din 26 mai ora 1 și 26 dimineața ora României, până pe 10 iunie 2025. Sunt astrolog Ramona și bine ai venit pe Astrosuflet 369, unde găsești astrologie spirituală pentru sufletul tău, într-o manieră unică, așa cum ești și tu. Dacă ar fi să începem cronologic în ordinea anotimpurilor astrologice, pe vremea berbecului se plantau primele semințe pentru recolta anuală. În sezonul taurului se ara, se uda și se fertiliza, dar se și îngrijea ogorul, pentru ca recolta să dea roade, iar acum, în sezonul gemenilor, recolta și ceea ce am semănat începe să explodeze în lumina binefăcătoare a soarelui de iunie. În sezonul gemenilor, natura este în plină tinerețe, totul este înflorit, se termină primăvara și încet încet se face trecerea spre sezonul racului, care deschide din plin vara. Gemenii sunt acele albine care polenizează florescența existentă. Ei sunt vântul care mișcă lanul de grâu și macii, florile copacilor și firul ierbii. În acest anotimp, nimic nu rămâne pe loc. Totul este scăldat de viață, iar natura ne animă spiritul și de atâta bucurie, gemenii se pornesc să dea de veste tuturor că vine vara. Este o metaforă, dar este o metaforă care are corespondență în semnificația astrologică a trăsăturilor acestei zodii mobile, inocente și comunicative și care stabilește conexiunile între oameni și închide sezonul primăverii, fiind o zodie mutabilă. Gemenii sunt o zodie masculină de aer, atribuită casei a treia și se găsesc pe axa Gemeni-Săgetător, deci pe axa 3-9 a zodiacului. Sunt guvernați de Mercur în domiciliul diurn. Medical vorbind, gemenii guvernează brațele și mâinile, dar și plămânii cu respirația. Casa a treia este o casă mentală a comunicării, a ideilor, a schimbului de idei, a studiilor medii, a drumurilor scurte, a fraților și a familiei apropiate, dar și a comunității apropiate. Jupiter este guvernator de Săgetător și de Pești, deci de casa a noua și casa a 12-a. Jupiter, acest mare profesor divin sau zeitatea absolută, ne crește nouă oamenilor dorința și nevoia de a fi în conexiune cu Dumnezeu și ne sporește protecția divină de care avem parte cu toții, mai ales acum în acest context astral, la momentul când intră în zodia Gemeni. Pentru că planetele prezente pe cer la începerea acestui tranzit, care setează începutul unui ciclu de 12 ani, dar și aspectele pe care unele dintre aceste planete le fac între ele, sunt nu doar benefice, dar și unice în viața noastră. Jupiter ajunge în această zodie, în Gemeni, odată la aproximativ 12 ani, cum de altfel în toate zodiile. Ultima dată când Jupiter era în Gemeni a fost în 12 iunie 2012. Atunci pe cer aveam Pluton retrograd în Capricorn, Uranus în Berbec, iar nodurile lunare erau mers direct, ceea ce se întâmplă rar, și erau pe axa Săgetător-Gemeni. Deci lângă Jupiter atunci, în 2012, era și nodul sud. Sunt sigură că pentru mulți dintre voi, anul 2012 a venit cu schimbări de destin, mai ales dacă aveți axa nodurilor pe Gemeni Săgetător sau alte planete importante în aceste zodii. Dar un asemenea tranzit are influență și la nivel global, nu doar individual. Deci Jupiter a fost în zodia Gemeni în anul 2012 până în 2013. Înainte de asta a fost în anul 2000 până în 2001 și mai înainte a fost în anul 1988 din iulie până în 1999 în iunie. Contextul astral de acum se prezintă diferit de cel din 2012 și din toți acești ani. De aceea nu putem compara evenimentele de atunci cu cele de acum. Și totuși există asemănări, datorită planetelor rapide care trec prin zodiac în fiecare an, în același ritm și în fiecare an se vor întâlni cu Jupiter în zodia în care el se găsește.
Dar acum, în 26 mai 2024, alături de Jupiter care își face intrarea sau ingresul în zodia Gemeni, pe cer mai avem Soarele, care este în Gemeni, la momentul intrării lui Jupiter în Gemeni, și este conjunct cu Venus. Luna este în Capricorn, în poziție de exil, adică în detriment, și este în quadratură cu nodul nord și cu Marte. Mercur se află în Taur, Venus, am spus că este în Gemeni și este conjunctă cu Soarele, Marte este în domiciliu conjunct cu Chiron, adică în Berbec. Nodul nord este conjunct cu Marte în Berbec. Uranus este în Taur. Saturn este în Pești, de anul trecut din 2023. Neptun este la gradul 29 în Pești, iar Pluton este retrograd în Vărsător, de unde face un trigon cu Soarele, cu Venus și cu Jupiter din Gemeni. Jupiter în Gemeni nu se simte tocmai bine, el fiind într-o poziție mai puțin privilegiată, ceea ce în astrologie noi spunem că este în detriment. Mai exact, el este în exil. Adică, în termeni mai simpli, ne va fi puțin mai greu să accesăm energia lui Jupiter la potențial maxim. Jupiter, deși este o planetă căreia îi se atribuie multe calități abstracte, poate fi conectat și cu banii, cu luxul și cu abundența, făcând posibilă legea atracției și materializarea în plan concret. Nu era el Zeus, zeul suprem? Marele Jupiter este o planetă interpersonală. Face un tur complet de orbită în jurul Soarelui, adică un tur de zodiac în aproximativ 12 ani, iar într-o zodie stă puțin peste 12 luni. Jupiter este cea mai mare planetă din zodiac. Este numit de altfel Marele Benefic și considerată planeta abundenței, a expansiunii, a norocului divin, dar și a adevărului divin, a filozofiei de viață. Tot Jupiter este și planeta exploratorului. Sau, Jupiter mai este considerată și planeta responsabilă de felul cum noi aderăm la anumite convingeri proprii sau impuse, dar și a sistemelor de credințe moștenite de la familie și societate, după care funcționăm, la nivel de individ, dar și de societate. Jupiter mai reprezintă și religia, dogmele. Jupiter amplifică, crește, aduce bucurie de viață și optimism. El aduce, am spus, abundență la nivel general, dar și la nivel individual, în funcție de casa astrologică unde avem fiecare zodia Gemeni. Este cea mai mare planetă din sistemul solar, cu o consistență preponderent gazoasă. El absoarbe gaz, dar și emană în permanență. Dar emană mai mult decât absoarbe, acesta fiind considerat unul din motivele pentru care i s-a atribuit principiul expansiunii. El este conectat cu concepte abstracte, cum ar fi moralitate, dreptate, justiție divină, cinste, adevăr, dar, după cum spun legendele, el încerca să medieze orice conflict și neînțelegere sau nesupunere pe calea amiabilă, dar atunci când oamenii nu se supuneau poruncilor lui Zeus sau când conflictele și nedreptatea nu puteau fi rezolvate într-un mod onorabil, Jupiter, adică Zeus, putea deveni intolerant, aplicând și pedepse. Pentru cine dorește să afle povestea mitologică a zeităților cărora Jupiter le era mai mare zeu, voi spune că, în lumea legendelor vechilor greci, Jupiter era Zeus, era fiul lui Cronos și nepotul lui Uranus. De unde îi poate fi atribuit factorul de noroc lui Jupiter și protecția divină de care noi cu toții ne putem bucura astăzi? Să ne întoarcem pe coada cometei în timp, atunci când zeii erau supra-oameni, iar oamenii îi divinizau pe supra-zei. Zeus era fiul lui Cronos și nepotul lui Uranus. Când Cronos l-a îndepărtat de la tron pe tatăl său, pe Uranus, acesta a prevăzut viitorul, cum că fiul său, Cronos, va avea aceeași soartă de a fi alungat de la tron de unul din copiii săi. Speriat nevoie mare de această premoniție, Cronos, pentru a-și preîntâmpina sortitul sfârșit de a fi alungat de la tron de vreo odraslă cerească, el își mânca fiecare copil atunci când soția sa, Rhea, îl năștea. Datorită durerii pe care Rhea o simțea atunci când Cronos mai îngurgita câte un copil, căci în legende era posibil orice, Rhea s-a decis să-l salveze pe Zeus atunci când el s-a născut și i-a dat soțului ei să mănânce o piatră, ascunzându-l pe micul Zeus departe de ochii lui Cronos.
Deci Zeus a fost pruncul salvat de către mama sa de la pieire și dus lângă muntele Ida, unde Zeus a fost crescut în secret de bunica sa de Gheia. Așadar, de aici ar spune unii că provine norocul cât și protecția divină pe care Jupiter le revarsă asupra oamenilor, din prea plinul său de generozitate. Dar de unde ne aduce Jupiter, adică Zeus, abundența și expansivitatea sau optimismul? Păi să continuăm legenda, care spune că Zeus a fost crescut în secret de bunica sa, de Gheia, soția lui Uranus, cu nectar de ambrozie și cu laptele caprei Amalteia, căreia Jupiter îi rupe, fără să vrea atunci când se juca cu ea, unul dintre coarne. Iar ca să își răscumpere greșeala, el umple acest corn cu toate bunătățile posibile, dăruindu-i-l Amalteiei și uite așa Zeus a rămas în legende ca cel care ne aduce cornul abundenței. Tot din această legendă nu cred că am greșit dacă i-am atribuit lui Jupiter și calitatea de mare benefic. Zeus, crescut cu nectarul cel mai rar al florilor de ambrozie de la poalele muntelui Ida și cu lapte olimpian, creștea într-un an cât alții în 25. Deci da, Zeus chiar era principiul expansivității și materializării personificat. Același rang de mare benefic îi revine lui Jupiter, adică lui Zeus, din faptul că el își salvează frații și surorile de tatăl său Cronos, scoțându-i afară din burta sa. Astfel, Zeus devine un erou și un salvator, deci era socotit de toți un mare benefic și a fost de asemenea primit drept cel care a adus ajutorul providențial pentru toți frații săi, căci pe vremea legendelor totul era posibil. Nici n-ar fi putut să fie altfel, căci dacă nu era, noi n-am mai fi și n-am mai povesti acum despre toate acestea. Zeus era cunoscut și ca zeul exagerărilor și al exceselor, căruia îi era cam străin conceptul de simț al măsurii și al limitelor. Jupiter este la fel ca Zeus din mitologie, nici el nu prea are o măsură. Sau, dacă are, doar puțin dintre noi o cunoaștem. Dar Jupiter nu este doar bun, generos și benefic. El poate inversa darurile sale de mare benefic și din dreptate, moralitate și toleranță să le transforme în nedreptate, imoralitate și intoleranță. Legenda spune că atunci când a venit vremea ca cei trei frați, Zeus, adică Jupiter, Poseidon, adică Neptun și Hades, cunoscut ca Pluton, să-și împartă lumea între ei, Zeus s-a crezut îndreptățit să își ia singur privilegiul de a se sustrage tragerii la sorți, care trebuia să aibă loc între cei trei frați pentru împărțirea lumii. Și el își ia fără drept de apel din partea celorlalți doi frați cea mai frumoasă parte a lumii și cea mai dorită, adică lumea cu toate frumusețile ei și mult râvnita Elada și muntele Olimp. De unde deducem că Zeus, adică Jupiter, și-a atribuit titlul de zeu suprem, crezându-se superior celorlalți frați. De aici s-ar putea spune că Jupiter nu numai că se crede, dar se și impune celorlalți ca fiind zeitatea supremă sau divinitatea supremă. De aceea, energia acestei planete ne poate face și pe noi să îmbrăcăm toate aceste trăsături ale sale. Metaforic vorbind, nu planeta are aceste calități, ci energia planetei ne poate influența pe noi oamenii în aceste moduri. Gemenii, zodie de aer mutabilă sau mobilă, sunt caracterizați de verbul a gândi. Cele mai mari trei daruri, dar și nevoi ale acestei zodii sunt comunicarea și nevoia de comunicare, de a învăța lucruri noi și de a le transmite mai departe, și nevoia de a stabili legături cu lumea exterioară. Ei sunt caracterizați mai ales de mobilitate, de adaptabilitate, de sociabilitate. Cu siguranță nu sunt singurele trăsături ale acestei zodii, dar sunt importante. Dar gemenii mai sunt și copilăroși și inocenți, dar și foarte inteligenți și ingenioși și foarte inventivi. Gemenii mereu se descurcă în orice context ei pune. Tiparul de gemeni este foarte cunoscut românilor și se poate sumariza cam așa: ai, nu ai, faci rost. Sau, vorba celebră, ai, n-ai mingea, tragi la poartă.
Adică gemenii sunt energia care ne ajută să ne descurcăm în orice situație. Sunt combinatorii, cei care găsesc mereu soluția. Și asta datorită ingeniozității și a versatilității gemenilor. Noi toți avem undeva pe hartă zodia Gemeni, să nu uităm. Dar, așa cum nici Jupiter nu bea mereu numai lapte de capră olimpiană și nectar de ambrozie, nici gemenii nu sunt mereu doar inteligenți și sclipitori. Energia și tiparul gemenilor poate fi și de dualitate, de curiozitate, iar la vibrația joasă, gemenii pot fi inconstanți, frivoli, superficiali și împrăștiați. Vă recomand și videoclipul cu atenție la Jupiter în Gemeni, unde vorbesc despre partea negativă sau vibrația joasă a acestui tranzit. Aspectele prezente pe cer la începerea acestui tranzit, care setează începutul unui ciclu de 12 ani, sunt unele benefice, dar și unice în viața noastră. Și vorbesc de trigonul pe care îl face Jupiter în Gemeni cu Pluton din Vărsător, care se va menține o perioadă destul de lungă, mai exact de la debutul tranzitului lui Jupiter, adică din 26 mai, până cam prin 8 iulie 2024. Acest trigon dintre Jupiter și Pluton, de aproximativ 5 săptămâni, este un tranzit unic în viața noastră pe aceste două semne de aer. El se produce odată la peste 200 de ani, acum. Se va mai repeta în alți 12 ani, când Jupiter va fi din nou în Gemeni, dar și când Jupiter va fi în balanță în aproximativ 3 ani, dar atunci va fi cu altă energie. Ce primim de la aceste două planete în contextul acestui aspect armonios de trigon? Acest trigon este aspectul care ne ajută să ne transformăm sau să ne reinventăm, să o luăm de la capăt fără să ne pară rău dacă pierdem ceva pe plan material. Tot acest context astral, adică trigonul, ne ajută să primim cel mai prielnic cadru pentru ca noi să facem o schimbare de la energia Taurului și cea a Capricornului, în care s-au găsit aceste două planete până nu de mult, la energia de aer a Vărsătorului și a Gemenilor. Un fel de schimbare de paradigmă, de la interesul pe latura materială și de acumulări și interesul pe carieră, trecem acum la latura mentală de comunicare și de socializare. Adică Jupiter în Taur ne-a împins la o materializare și acumulare de resurse benefice pentru viața 3D, o viață a concretului și a materialului. În paralel, dacă vorbim de Pluton în Capricorn în ultimii 14 ani, vorbim de aproximativ aceleași concepte legate de viața materială, de status social, de poziția noastră în societate, de carieră și de autorități, de acumulare de onoruri, de faimă, de bogăția venită prin titlul și rangul social. Dar acum se schimbă total paradigma, dar și mentalitatea. Sau cel puțin așa ar trebui să se întâmple cu aceste două planete importante în semne de aer. Vorbim de Gemeni și de casa a treia, adică de cunoaștere, de învățare, de schimbarea conceptelor și credințelor și convingerilor care ne vor guverna viața foarte probabil pe următorii 12 ani. Și de la lumea materială ne mutăm interesul pe planul mental, la idei, la conexiunea cu semenii noștri, la împărtășirea ideilor și informației cu comunitatea cu care ne învecinăm și cu familia extinsă. Acest trigon poate avea efect de transformare a gândirii la nivel de comunitate, a maselor de oameni cu repercusiuni asupra credințelor și convingerilor care au fost mai mult sau doar pe zona materială și vom simți nevoia de a ne conecta la nivel de grup, de comunitate. Vom realiza marele adevăr că toți suntem interconectați și că funcționăm ca un angrenaj de rețele mentale și că suntem uniți prin ideile noastre și prin ceea ce gândim. Vărsătorul înseamnă networking-ul, iar gemenii sunt legătura care se stabilește între rețelele de același fel. Vom avea nevoie să ne găsim mentori spirituali cu care să rezonăm și cu care să ne simțim sau cu care simțim că vibrăm pe aceeași frecvență. Mintea noastră va avea nevoie de cunoaștere cu rol de terapie. Vom vrea să ascultăm, să citim și să vorbim despre lucruri care ne fac bine spiritual și ne fac bine sufletului.
Vom pune pe un plan secund toate aceste lupte pentru faimă și acel surplus de bogății materiale, pentru că vom înțelege că nu asta ne face fericiți. Vom vrea să avem contact cu științele ezoterice. Sufletul nostru va vibra prin ceea ce auzim sau vorbim sau aflăm cu cei care au aceleași convingeri ca și noi. Neptun pe gradul 29 în Pești acum ne obligă aproape să tratăm sufletul prin cunoaștere spirituală, fie că vorbim de psihologie, de ezoterism, de astrologie, de tarot sau orice formă de cunoaștere spirituală. Și vom vrea să aflăm multe lucruri despre latura noastră spirituală, despre suflet. Cu alte cuvinte, vom realiza că mai există și altceva decât corpul fizic și nevoile și plăcerile acestui corp și că mai există ceva care se numește suflet și spirit. Asta vom vrea să dezvoltăm prin cunoaștere în acest an și cunoașterea aceasta poate să ne vină sub orice formă, fie că vorbim de cursuri, de ședințe de psihoterapie, de mers la preot, la duhovnic, de consilierea cu un astrolog sau numerolog, de ședințe de regresie sau hipnoză, de constelații familiale sau de mers la psihoterapeut. Pluton învărsător, care reprezintă casa 11, adică oamenii, comunitatea extinsă și grupurile, mulțimea, prietenii, dar și viitorul, putem spune că acest trigon fericit este un pleonasm, trigon fericit, dar vreau să subliniez oportunitatea care ni se arată în următoarea lună. Acest trigon ne dă ocazia unică în viață de a regândi și transforma atât mintea cât și convingerile noastre care ne-au fost plantate și le-am preluat, fără să ne dăm seama, de la familie și de la societate, referitoare la ce ne face fericiți cu adevărat. Este oportunitatea uriașă și unică în această viață să scăpăm de anumite convingeri legate de planul material în favoarea dobândirii de cunoștințe și de experiențe de viață menite să ne aducă în sus pe scara evoluției spirituale. Pierdem ceva ca să câștigăm altceva cu acest trigon unic în viață dintre Jupiter și Pluton. Se poate ca aceste schimbări să vină din exterior, adică să ne fie impuse sau trimise de divinitate, sau să fim noi cei care decidem să le facem în deplină cunoștință de cauză. Dar, oricum ar fi, ne schimbăm mentalitatea. Jupiter este și fericirea noastră. El vorbește și de stima de sine. Ce ne face să ne simțim cu adevărat fericiți și bine cu noi înșine? Sunt oare acele titluri și onoruri după care am alergat în ultimii 14 ani cu Pluton în Capricorn? Sunt oare acele acumulări materiale pentru care ne-am sacrificat până în prezent? Sunt bogățiile materiale pe care le-am dobândit cu sudoarea frunții și cu munca asiduă care ne-a transformat în niște roboței și ne-a făcut să trăim după acel șablon casă-muncă, casă-muncă. Aspectul fericit de conjuncție Venus ca zi-Soare în Gemeni sau Jupiter ca zi-Soare, toate trei aceste planete făcând trigon cu Pluton, aș putea spune că este o mare resetare în care cerurile se deschid și ne îndeplinesc o dorință, atâta timp cât dorința este despre credință, despre iubirea de sine, iubirea de semeni, de adevăr și de Dumnezeu. Dacă aceste concepte fac parte din gândul tău secret pentru materializare, atunci sunt mari șanse să devină realitate. Acest trigon și, în general, trigoanele sunt daruri de la energiile cosmice, într-adevăr, dar ele trebuie exploatate, adică ele sunt ca niște trenuri rare, iar acesta dintre Jupiter și Pluton este chiar unic în viața noastră. Iar noi trebuie să fim pe fază, să profităm de ele. Dacă merge pe ideea lasă că fac data viitoare sau lasă că eu nu trebuie să fac nimic, face Jupiter pentru mine. Află că nu o să fie așa. Noi trebuie să facem ceva în funcție de domeniul unde găzduim fiecare gemeni în harta natală. Acolo mai ales trebuie să ne setăm dorințe. Dar aceste dorințe nu trebuie să fie legate de faimă și de titluri și de materialitate. Dacă aceste aspecte trebuie să se optimizeze și să
se îmbunătățească cu Jupiter în Gemeni pentru tine, se vor optimiza, dar la nivel general, energia acestui tranzit este despre concepții, preconcepții, credințe și convingeri legate de zona materială. Să știți că latura materială se perfecționează atunci când ești fericit cu ceea ce ești sau cu ceea ce faci. Acum să vedem pentru fiecare zodie și ascendent în parte unde se pot produce schimbări sau ce se va întâmpla începând cu 26 mai, odată cu intrarea lui Jupiter în zodia Gemeni. Ascultați la ambele, la zodie și la ascendent. Aceste previziuni sunt valabile aproximativ până în 10 iulie 2024, cât timp există trigonul Jupiter-Pluton. Și, apropo, pentru cei care doresc să afle mai multe detalii personalizate pe harta lor natală pentru ingresul lui Jupiter în Gemeni, dar și despre analiza lunii natale, am postat detaliile unui webinar pe care îl voi susține cu colega mea Petra Iorga, astrolog și terapeut și facilitator de constelații familiale, în data de 30 mai, pe Zoom. Puteți da click pe secțiunea Comunitate de pe acest canal pentru toate detaliile, dacă doriți să aflați. Asta doar pentru cei care vor să afle concret pe astrograma personală cum le va influența tranzitul lui Jupiter în Gemeni, domeniul unde are loc acest tranzit, și să aibă o analiză a lunii în harta natală. Acum trecem la zodii, Berbec și ascendent în Berbec. Jupiter conjunct cu Soarele și cu Venus în Gemeni se întâmplă pentru tine pe casa a treia, exact casa de care se ocupă Gemenii. Trigonul acestor 3 planete din Gemeni cu Pluton din Vărsător este o ocazie unică de a-ți schimba mentalitatea, convingerile, credințele, de la felul cum gândești, la felul cum vorbești, până la felul cum îți declari iubirea și sentimentele celor cu care interacționezi. Guvernatorul tău Marte este în Berbec și este conjunct cu Chiron și este de asemenea foarte aproape de nodul nord. Ce vrei mai mult pentru a învăța cum să-ți vindeci răni cu privire la cum comunici, cum recepționezi ceea ce ți se spune, cum te faci înțeles și cum îți exprimi adevărul? Te afirmi altfel decât până acum, te exprimi altfel decât până acum, sau faci ceva concret pentru a dobândi cunoaștere și informație de natură spirituală. Cu Marte în domiciliu în zodia ta, în casa întâi, vei face schimbările necesare pe care poate doreai să le faci, pentru că Marte te susține cu energia lui. Poți face anumite cursuri sau te poți înscrie la anumite școli de scurtă durată. Marte în casa întâi te duce cu forța la psiholog, la astrolog, la preot sau unde simte sufletul tău că este chemat. Și asta pentru că simți o nevoie imperioasă de a afla anumite adevăruri despre tine, care cel mai probabil te vor ajuta să vindeci o rană mai veche sau să te vindeci de convingeri și credințe limitative în baza cărora funcționai. Dar oricare ar fi drumul sau metoda prin care vrei să afli sau să schimbi anumite adevăruri despre tine, ele se află înscrise în linia ta de destin. Deci am putea spune că sunt predestinate, pentru că îl ai pe Marte conjunct cu Chiron și cu nodul nord, adică cu destinul. În altă ordine de idei, poți să faci excursii sau plimbări sau ieșiri în societate, fie din plăcere sau fie din necesitate. Poate te-ai mutat de curând și trebuie să faci naveta sau acest tranzit mai este benefic și pentru a-ți îmbunătăți sau schimba, de exemplu, mijloacele din care îți iei informația sau mijloacele cu care comunici. Și mă refer la telefon, laptop sau chiar îți poți schimba mașina. Dar îți recomand să asculti și videoclipul cu atenție la Jupiter în Gemeni, pentru că sunt acolo foarte multe lucruri și avertismente pe care eu le menționez și pe care ar fi bine să le asculți. Îl găsești tot pe acest canal. Tot acest tranzit este benefic pentru semnarea unor contracte, pentru examene, pentru a obține anumite diplome. Jupiter în casa a treia te poate ajuta la vindecarea unui conflict sau unor relații tensionate între tine și membrii familiei. Mă refer la frați, surori, unchi, mătuși, verișori sau poate chiar și vecini. Și depinde de tine să vrei să faci asta.
Dar tot Marte te poate face combativ peste măsură în a vrea să le demonstreze altora valoarea ta și în a te face ascultat. Gândește-te dacă merită ceea ce ai putea pierde, dacă te ambiționezi comparat la ceea ce ai putea câștiga și de asemenea ai grijă la victime colaterale. Cu Uranus pe casa banilor, cel mai înțelept lucru ar fi să acționezi precaut și cu responsabilitate și să nu te grăbești, pentru că poți avea parte de anumite surprize. Iar surprizele știm toți că pot fi bune și pot fi mai puțin bune. Îți doresc succes! Taur și ascendent Taur. Jupiter în Gemeni, pentru următorul an, va ocupa casa a doua voastră, adică casa banilor. Păi, ce-i mai frumos decât să-l ai pe marele benefic în domeniul banilor? Poate că ai reușit performanța de a fi avansat la job sau în carieră. Să nu uităm că Jupiter a fost la voi în Taur pentru ultimul an și cu siguranță te-a ajutat să te afirmi într-un anumit mod. Iar Pluton a fost în Capricorn pentru timp de 14 ani, care pentru voi reprezintă exact casa guvernată de Jupiter. Cu siguranță ai prosperat, măcar într-un domeniu, iar acum acest tranzit va veni cu o considerabilă creștere a stimei de sine și tu te vei simți în largul tău din punct de vedere financiar, material. Faptul că guvernatoarea ta, Venus, este tot în Gemeni lângă Jupiter, tot în casa banilor, conjunctă cu Jupiter, dar și cu Soarele, la momentul de ingres al lui Jupiter în Gemeni, păi ce pot să îți spun mai mult decât că toate aceste șanse și oportunități financiare sunt de partea ta. Mica benefică, în conjuncție cu marele benefic în casa banilor și a valorizării personale, nu poate fi decât de bun augur. Nu de mult, Jupiter aflat încă în zodia ta, în luna mai, s-a aflat în cazimii cu Soarele, adică a fost în inima Soarelui. Probabil că atunci pentru tine a fost un moment de apogeu al afirmării tale. Planeta care se află în cazimii cu Soarele, adică ea este conjunctă cu Soarele și ambele planete sunt suprapuse. Deși ele văzute de pe Pământ par suprapuse, ele nu se suprapun. Cu siguranță că ele au o anumită distanță între ele. Dar vorbesc de acest aspect de cazimii, iar Jupiter a fost în aspect de cazimii cu Soarele și planeta care este în cazimii cu Soarele poate fi arsă de Soare, cum spunem în astrologie, iar acest lucru se traduce că energia planetei, adică a lui Jupiter în acest caz, este potențată la maxim. Dar eu mă interpretez și altfel acest aspect de cazimii și spun că este un fel de totul sau nimic, adică poate fi și un cuțit cu două tăișuri. Se poate să fi fost un eveniment marcant pozitiv sau unul negativ pentru tine. Dar acum cu această aglomerare și triplă conjuncție Soare-Venus-Jupiter în Gemeni pe zona banilor la tine, sigur că poți avea parte de efecte pozitive. Ori ești avansat în carieră, ori ți se mărește salariul, dar ceva pozitiv pe zona banilor ar trebui să simți. Dacă nu, atunci când? Este un moment bun pentru o creștere de salariu, pentru un al doilea job sau pentru un job part-time ca să vină mai mulți bani și tu să te simți mulțumit și cu o stimă de sine mai bună. Venus mai este responsabilă și de relații, de iubire, de partea frumoasă a vieții, adică de frumosul vieții în care trăim, de ambianța mediului nostru de viață. Trigonul acestor 3 planete din zona banilor latină cu Pluton din Vărsător îți poate aduce schimbarea de care poate nici nu știai că ai nevoie. Dar atenție și la cheltuieli, căci acest aspect poate predispune și la o atitudine de a fi mai bonomi, așa, sau cum am zice mai pe românește, unde merge suta, merge și mia. Sau există un potențial risc să nu acorzi destulă importanță acestui aspect financiar și să nu-ți faci socotelile realist. Aceste aspecte astrale pot aduce și teste pe acest plan financiar. Dacă știi că urmează să ai anumite cheltuieli, nu uita să-ți faci un fond de rezervă sau dacă faci un împrumut, să nu iei mai mult decât poți returna. Și încă ceva, cu aceste planete pe zona valorizării, ce talente ai tu și poate ar fi timpul să le pui la treabă să-ți aducă și bani în viitor. Dacă trebuie să te perfecționezi,
poate doar puțin, da? Prin anumite cursuri, sau poate mai trebuie să citești ceva, astfel încât să te simți confortabil cu ceea ce știi. Acum este un moment perfect să faci acest lucru. Atenție și la cât și ce mănânci. Este o atenționare pe autoindulgență în zona asta cu Jupiter aici. Îți doresc mult succes! Gemeni și ascendent în Gemeni. Ingresul, dar și tranzitul lui Jupiter în zodia voastră are loc, evident, la voi în zodie. Deci, pentru ascendent se produce pe casa 1. Guvernatorul vostru, Mercur, se află în casa a 12-a în aceste zile, dar în curând va intra în casa voastră 1, adică în zodia Gemeni. Acum nu prea vă simțiți voi efervescenți cum ar trebui sau cum ați vrea sau cum sunteți voi de obicei, dar acest lucru nu va mai dura foarte mult timp. Momentan sunteți într-o zonă mai retrasă a vieții, sunteți poate într-o perioadă de reflectare și de introspecție și vă faceți un fel de analiză în legătură cu anumite valori materiale și pecuniare bănești. În această perioadă, mai mult gândiți decât vorbiți. Aveți tot felul de frământări cu privire atât la planul concret al vieții, la latura material-financiară, dar vă gândiți și la sufletul vostru. Vă vine greu să schimbați anumite mentalități care vă sunt familiare despre ce înseamnă bogăția și acumularea materială versus împlinirea și liniștea sufletească. Jupiter a stat în casa 12-a timp de 1 an de zile. A fost o perioadă în care ați reflectat îndelung și o perioadă care v-a cam pus pe gânduri și poate uneori v-a scăzut stima și încrederea în sine. Însă acum lucrurile se schimbă. Jupiter a trecut din casa voastră a 12-a și este pe casa 1. Este o bucurie acum să ai posibilitatea să te schimbi și să te afirmi într-un nou tu. Dar nu te poți afirma într-un nou tu fără a-ți lărgi orizonturile cunoașterii și fără a învăța ceva nou. Vei primi informații și idei atât prin vise cât și prin sincronicități, iar gândirea va lucra mână-mână cu intuiția. Mai poți avea schimbări de mentalitate care îți vor aduce mai multă liniște sufletească. Aceste schimbări pot surveni în urma unor revelații de natură spirituală, menită să te facă să acorzi mai mare importanță atât sufletului tău, cât și legăturii tale cu Dumnezeu. Meditația și introspecția vă sunt benefice pentru a vă clarifica mintea și a vedea soluțiile la problemele care vă frământă sau care vă frământau, mai ales cele de ordin sufletesc și spiritual. Cam asta vrea Mercur în casa 12-a. În curând, Mercur va face conjuncție cu Uranul și veți putea avea parte de anumite surprize, dar și de noutăți sau de vești surpriză. Se poate să aflați anumite adevăruri despre alții sau voi să fiți cei care faceți mărturisiri. Putem vorbi și de adevăruri șocante. Sau poate veți lua decizii importante legate de viitor, dar aici mă refer atât la sănătatea voastră, nu doar fizică, ci și spirituală și sufletească. Cum doriți să vă trăiți viața de acum înainte și ce este mai important pentru voi, sufletul și sănătatea sau acumularea de bunuri și viața materială? Să ai încredere și mai ales credință în forța aceea mare, să te conectezi la Dumnezeu și la credința în Dumnezeu. Știu că ai făcut asta mai ales în ultimul an, dar mai este necesar să faceți încă acest lucru, nu foarte mult timp, până intră Mercur în Gemeni. De altfel, asta ar trebui să facem toți, mereu, indiferent de energetica planetară care uneori ne împinge departe de conexiunea cu Dumnezeu, punând materialul pe primul loc. Lui Jupiter îi place când noi avem încredere în noi, în forțele noastre, când suntem optimiști și când nu ne victimizăm. Așadar, acum, pentru o perioadă mai scurtă, vorbim de efectele lui Mercur în casa voastră a 12-a, dar din 4 iunie 2024 el va intra în Gemeni la voi acasă, unde va face conjuncție cu Jupiter și de atunci chiar veți avea parte de efectele benefice ale lui Jupiter în Gemeni, adică plimbări, cumpărături, semnare de acte, de contracte, vânzări sau închirieri, discuții, înscrierea la anumite școli, cursuri, îmbunătățirea și optimizarea profilului vostru mental și intelectual.
Toate acestea sunt menite sau le veți face pentru afirmarea voastră ca persoană și ca personalitate în această lume. Capul sus, înspre Dumnezeu, căci acolo se află și inspirația și tot de acolo vă vine intuiția necesară pentru a face schimbarea de care aveți nevoie, pentru ca Jupiter să vă dăruiască cornul abundenței cât timp va sta în zodia voastră. Vă doresc succes! Rac și ascendent în Rac. Jupiter intră în Gemeni, unde va sta timp de 1 an de zile până pe 10 iunie 2025. Gemenii pentru voi reprezintă casa a 12-a. Casa a 12-a este una dintre cele două case astrologice guvernate de Jupiter în zodiac. Nu pot să vin să vă vând fantasmagorii, cum că acest tranzit este unul care te hrănește doar cu lapte și miere din cornul abundenței. Casa a 12-a este o casă mai greuță, este mai înainte de toate este o casă a sufletului, a spiritualității, care are nevoie în primul rând de credință, de Dumnezeu, de căutarea sinelui interior. Este, dacă vrei, casa căinței și a pocăinței. Casa a 12-a este domeniul din harta natală care ne aduce oportunități prin care să vedem dacă putem să fim acel bun samaritean, să ne aducem aminte că nu suntem nemuritori și că viața mai are și alte laturi decât bani, funcții și cum să fac să mai adaug ceva la planul material. Aici primează sau ar trebui să primeze sufletul vostru, liniștea sufletului și să ne aducem aminte că fără Dumnezeu și credință nu suntem nimic. Fiind o zonă și a bolilor cronice, poate nu ar strica să vă faceți niște controale medicale pe care le-ați amânat. Gemenii guvernează respirația, zona toracelui, plămânii și brațele cu mâinile. Sau poate ați putea să faceți practici de genul meditații ghidate cu respirație, care să vă îmbunătățească tonusul sau pentru relaxare, sau de ce nu pentru focusare. Există diferite tehnici de meditație prin respirație care lucrează diferite zone energetice sau chiar pe afecțiuni. Făceam referire la aceste tehnici și în celălalt videoclip cu atenție la Jupiter în Gemeni pe care îl poți viziona. Deci meditațiile vă pot ajuta sau plimbările în natură, pentru că prin meditație vă veți conecta foarte mult la Dumnezeu și este ceea ce aveți nevoie pentru a primi răspunsurile pe care le căutați. Plimbările în natură iarăși vă ajută. Puteți face vizite în locuri încărcate energetic și spiritual, de exemplu, la o biserică unde vă place să mergeți, sau la o mănăstire, sau la mai multe mănăstiri. Poate nu erați genul, dar acum cred că nu v-ar strica. Pentru că vă va face bine, va fi benefic pentru voi. Tot pe acest tranzit este de dorit să stați departe de vicii și să nu intrați în anumite situații incerte, în anumite anturaje așa, care v-ar putea atrage în zona de gri a vieții, din punct de vedere legal, mă refer. Evitați tranzacțiile dubioase pentru că nu vă avantajează. Poate vă dedicați unor cauze cu scop umanitar, de voluntariat pentru cei defavorizați. Încercați să ajutați cât de mult vă permiteți. Sigur, acum nu trebuie să vă luați pelerina de supererou și să salvați lumea, dar la nivelul la care vă permiteți, ajutați-vă semenii. Jupiter recompensează aceste gesturi, dar atenție să nu o faceți din orgoliu sau pentru că trebuie. Ajutați atunci când inima vă spune, când simțiți cu adevărat, chiar dacă este cu o vorbă bună, tot ajutor se numește. Dar voi sunteți maestri în a-i ocroti pe ceilalți, așa că vă va veni ușor să-i ajutați. Doar să nu așteptați recunoștință și nici laude de la cei pe care i-ați ajutat. Ajutorul și răsplata vă vor veni din altă parte. Are Universul grijă să echilibreze lucrurile.
La fel, dacă aveți voi un viciu, poate reușiți să scăpați de el. Luna nouă din Gemeni, din 6 iunie, poate fi o oportunitate de a seta intenții în acest sens. Luna este guvernatoarea voastră și vă poate ajuta să începeți anumite demersuri pentru a renunța la anumite vicii, dacă știți că aveți anumite vicii. La momentul ingresului lui Jupiter în Gemeni, luna este în Capricorn, în casa voastră a 7-a, unde nu prea se simte bine. Adică este în detriment. Dar ea se mișcă repede prin zodiac, stă aproximativ 2 zile jumătate într-o zodie, de aceea influența ei este tranzitorie, cu efecte și mai bune și mai tensionate, pentru că la fiecare 2 zile jumătate ea schimbă zodia și face alte aspecte cu acest Jupiter din casa voastră a 12-a. Evident că contează harta voastră natală și unde aveți luna și unde aveți Jupiter și alte planete. Aici vorbim doar de un tranzit la nivel general, așa că nu intrați în panică, că nu este totul atât de negru precum pare, pentru că fiecare avem o hartă natală și nu ne putem lua doar după horoscopul la nivel general. Deci, ca un rezumat pentru voi, acest tranzit jupiterian vă invită la reconectarea cu sufletul vostru, la găsirea echilibrului și a liniștii interioare prin credință și conectarea sub orice formă la Dumnezeu, la univers. Mergeți în locuri sfinte, ajutați pe cei nevoiași atunci când este nevoie și când vă spune inima voastră să faceți acest lucru. Plimbări în natură, în locuri în care să vă întâlniți cu voi înși-vă, tehnici de respirație, meditații cu respirație, renunțarea la tot ce vă face rău sufletului, dar și corpului vostru. Într-un cuvânt, să faceți lucruri plăcute lui Dumnezeu, pentru că acestea sunt lucruri plăcute și sufletului vostru. Vă doresc mult succes! Leu și ascendent în Leu. Jupiter intră pentru voi în casa 11-a. Toți ochii vor fi pe voi. Nu că n-ați fi în centrul atenției de obicei, dar acum Jupiter vă deschide mult mai multe oportunități de a fi în centrul grupurilor. Veți fi înconjurat de oameni. Veți avea o creștere de expunere personală în mijlocul maselor de oameni, în mijlocul grupurilor. Asta poate veni prin job sau în domeniul personal. Dacă deja sunteți într-o asemenea postură, acum veți fi și mai mult. Prieteni, oamenii în general vă vor înconjura cu atenția lor, iar voi veți fi super încântați de această expansiune socială. Și cu mica benefică Venus alături de Soare și de Jupiter, marele benefic în casa grupurilor, să vă țineți. Ar putea fi poezia vieții, cum spune Romeo Popescu, un alt mentor de-al meu. Trigonul acestui stelium de planete din casa voastră a 11-a, adică vorbesc de Jupiter, Venus și guvernatorul vostru Soarele, la ei mă refer, trigonul cu Pluton din Vărsător vă va aduce oportunități, aș putea spune, care vin de la Dumnezeu. Este exact ceea ce vă place vouă, dar și ceea ce aveți nevoie. Fie că stabiliți raporturi de comunicare, fie de business sau tranzacții cu anumite grupuri de oameni, acest aspect și acest tranzit ar trebui să vină cu bogăție și cu abundență pe multe planuri din viața voastră, bani, resurse și chiar iubire. Soarele, guvernatorul ascendentului și al zodiei voastre, va tranzita racul din 21 iunie până în 23 iulie, după ce iese din zodia Gemeni. Dar din 23 iulie, timp de o lună de zile, Soarele va străluci pe cerul vostru înstelat și va face din nou aspect armonios cu Jupiter din Gemeni. Deci veți avea parte din nou de afirmare și de abundență și mă refer la sextilul pe care îl va face cu Jupiter din zodia Gemeni. Dar va trebui să vă suflecați mânecile și să faceți acea abundență să sporească. Important este să fiți optimiști și să credeți în forțele proprii. Jupiter amplifică credințele existente, să nu uităm asta. Iar dacă voi aveți o stimă de sine bună și un optimism care nu frizează domeniul supranaturalului, adică fiți optimiști, dar nu credeți chiar în minuni, atunci totul este posibil.
Minunile se întâmplă și datorită nouă, atunci când credem că putem, când ne dorim să facem, dar și facem ceva concret ca acel vis sau dorință să devină realitate. Este deci o perioadă frumoasă și plină de satisfacții, acest tranzit jupiterian pentru voi. Timp de 1 an de zile vor fi și tranzite mai provocatoare, cu siguranță, cu o energie mai greoaie, dar așa, overall sau în general, acest tranzit vă avantajează de minune și vă vine ca o mănușă. Pune leul în centrul mulțimii și fă să se afirme și să mai câștige și bani din asta și chiar și iubire. Ce vreți mai mult de atât? Însă, v-aș recomanda să ascultați și al doilea videoclip pe care l-am făcut referitor la Jupiter în Gemeni și se numește Atenție la Jupiter în Gemeni, pentru că ați putea fi direct vizat de energia mai joasă a acestui tranzit jupiterian. În rest, dacă țineți cont și de atenționări și de avertismentele din acel videoclip, va fi o perioadă chiar frumoasă. Vă doresc succes! Fecioara și ascendent în Fecioară. Jupiter, în 26 mai, va intra în casa voastră a 10-a. De când visați sau vă doriți să avansați în carieră sau să fiți recunoscut din punct de vedere al statutului vostru, de când munciți, că voi sunteți hărnicuții zodiacului, de când meșteriți voi la acel cuib de paie și lut și crenguțe și pene, asemenea rândunicii, sigur, metaforic vorbind, dar mă refer la munca pe care ați depus-o înspre a vă face un renume, înspre a fi cineva sau a fi o autoritate în domeniul vostru de activitate. Sau poate chiar ați muncit cu ghilimelele de rigoare la construcția unei relații serioase, iar acum a venit vremea să o solidificați și să treceți la următorul nivel și să vă căsătoriți. Sau poate vă schimbați statutul din punct de vedere social în domnul sau doamna X, nu? Sau poate ați tras din greu la a ajunge în funcția mult dorită și râvnită, iar acum poate ați ajuns acel director general sau GM, acel general manager, sau domnul sau doamna avocat, sau cine știe ce titlu ați mai dobândit cu Pluton în Capricorn și cu Jupiter în Taur. Sau poate acum a venit vremea să vă pensionați. De ce nu? Există și această posibilitate. Este tot o schimbare de statut. Sau poate deveniți părinți. Se mai poate să vă câștigați supremația în familie și, în sfârșit, după lupte seculare, deveniți și voi șefi la voi în clan. Evident că poate fi interpretat și ca o glumă, dar există și aceste posibilități în care autoritatea și supremația să vă fie recunoscută și acordată conform meritelor voastre în orice domeniu. Jupiter în casa a 10-a poate veni cu noi responsabilități și cu o nouă postură autoritară care vine la pachet cu responsabilități. Mercur, guvernatorul vostru, este în casa a 9-a acum, la momentul ingresului lui Jupiter în Gemeni și de aici cine știe ce surprize vă poate aduce atunci când va face conjuncția cu Uranus în Taur, mai exact pe 29 mai, până în data de 4 iunie, când iese din Taur și intră în Gemeni, unde îl va ajunge din urmă pe Jupiter, cu care va face conjuncție în casa a 10-a. Veți discuta afaceri, veți vorbi lucruri serioase, faceți tranzacții, semnați contracte oficiale cu privire la carieră sau la statut social, la poziția voastră în societate. Poate chiar pe timpul când Mercur era în casa a 9, adică până pe 4 iunie 2024, să fi primit anumite vești legate de acceptarea la studii, de examene luate, de interviuri luate, de obținerea unei vize de plecare într-o țară îndepărtată sau de obținerea unei burse de studiu la o facultate. Desigur, mai poate fi și reversul medaliei acestor aspecte numerate, dar oricum ar fi, nimic nu este întâmplător, totul are un scop și un plan divin în spate, de care noi cu siguranță nu suntem conștienți. Faptul că Mercur intră în casa a 10-a lângă Jupiter, dacă o ușă s-a închis pentru voi pe perioada lui Mercur în Taur, acum se va deschide alta mult mai bună.
Trigonul Jupiter cu Pluton din Vărsător ne poate face să câștigăm ceva, pierzând sau renunțând la altceva. Sau, cu alte cuvinte, lasă-L pe Dumnezeu să așeze lucrurile, că El știe lucruri pe care noi nu le știm. Cam asta se întâmplă pe cerul vostru înstelat în următoarea perioadă. Vă doresc mult succes! Balanța și ascendent în balanță. Din mai 2024 până în iunie 2025, Jupiter pentru voi va tranzita casa a noua. Într-un fel, Jupiter va fi la el acasă, într-o casă care este familiară. Aici își va revărsa cornul abundenței pentru voi, adică mai exact în domeniul studiilor superioare și a celor de lungă durată, a studiilor universitare, postuniversitare, master sau doctorate. Asemenea, Jupiter vă va influența aspectul legat de călătoriile de lungă distanță și de lungă durată și tot ce are legătură cu străinătatea, cu străinii, cu limbile străine, cu filozofia de viață și cu credințele voastre sau credințele impuse de alții, de exemplu de societate sau de părinți, sau chiar de religia din care faceți parte. Dacă vă doreați să vă extindeți orizonturile prin studiu și cunoaștere, prin învățarea de lucruri noi, poate chiar a unei limbi străine, sau să vă mutați în străinătate, acum este momentul prielnic. Sigur, același lucru este valabil dacă, de exemplu, sunteți plecați de mult timp din țară și vreți să reveniți în țară sau să vă mutați în altă țară, și asta este posibil. Dar un lucru important cu care vine Jupiter în Gemeni în casa săgetătorului pentru voi este cunoașterea, sub orice formă ar fi ea. Vă extindeți orizonturile cunoașterii și dobândiți cunoștințele necesare care vă vor permite să vă creșteți stima de sine, să vă aducă mai multă abundență, dar mai ales să vă ajute să vă consolidați sau să percepeți adevărul vieții sau să îmbunătățiți perspectiva asupra vieții, convingerile și credințele. V-aș recomanda să urmăriți și videoclipul cu avertismentele acestui tranzit, care se numește Atenție la Jupiter în Gemeni, de pe acest canal, deoarece vă vizează din plin și pe voi. Cunoașterea și filozofia de viață se pot schimba și se pot extinde și prin călătorii inițiatice sau doar prin călătorii în lume, pentru a vedea și alte perspective și alte laturi ale vieții. Pe voi vă pot asemăna cu Buddha, care a stat doar în palatul său, fără să iasă niciodată timp de mulți ani, timp în care a crezut că viața peste tot era identică cu cea pe care o experimentase la palatul tatălui său, iar când a decis să iasă în lume, să colinde, și a văzut că viața este și durere, și suferință, și moarte, și foamete, a devenit acel înțelept iluminat pe care îl cunoaștem noi astăzi. Exact acest lucru ar putea însemna pentru voi acest tranzit. Poate fi nu doar o călătorie pe meleaguri străine care să vă aducă acumularea de cunoștințe despre viața concretă, ci poate fi și dobândirea cunoașterii printr-o călătorie fizică, geografică, dar care să se transforme într-o călătorie cu sens spiritual, menită să vă înalțe și să vă aducă mai aproape de adevărul divin. Vă doresc mult succes! Scorpion și ascendent Scorpion. Tranzitul jupiterian pentru următoarele 12 luni prin zodia Gemeni pentru voi are loc pe casa 8-a. Cu siguranță, în ultimul an, Jupiter v-a adus beneficii în casa parteneriatelor și a relației de iubire în care ați fost sau poate încă sunteți. Unii dintre voi v-ați și căsătorit sau poate doar v-ați logodit și v-ați mutat împreună. A trecut acea perioadă așa zisă de lapte și miere, care este la începutul oricărei relații. Acum Jupiter în casa 8-a vine și vă întreabă dacă relația vă priește și dacă sunteți fericiți pe deplin cu aceasta. Indiferent de răspuns, este posibil ca acest tranzit să vă aducă anumite temeri și insecurități legate de partea financiară din cuplu sau doar legate de partea voastră financiară. Începeți să vă întrebați diferite lucruri, așa cum numai voi știți să faceți în stilul vostru scorpionesc, profund și bănuitor. Posibil să aveți îndoieli cu privire la iubirea partenerului față de voi sau la iubirea voastră față de partener. Casa 8-a este și despre relațiile intime, despre sexualitate.
Cu Jupiter aici există două posibilități. Ori latura sexuală a relației devine un indicator al așa zisei sănătăți a relației voastre, indicator pe care nu ezitați să-l folosiți pe post de test sau de barometru și în funcție de rezultatele acestui indicator test să vă calmați aceste temeri și insecurități cu privire la relație, ori să vi le amplificați. Să nu cădeți în capcana de a judeca relația doar din perspectiva vieții intime. Folosiți-vă și intuiția, dar rămâneți totuși obiectivi și nu luați decizii pripite. Guvernatorul vostru principal, Marte, este în berbec în această perioadă și vă poate face să luați decizii pripite, dar având în vedere că Marte este conjunct atât cu nodul nord cât și cu Chiron, dacă reușiți să treceți testul deciziei impulsive și să judecați la rece situația din viața voastră, veți putea lua decizii de destin care să vă ajute să vindecați o rană sufletească mai veche. Pluton din Vărsător în trigon cu Jupiter din Gemeni este un aspect bun dacă doriți să faceți schimbarea de care să beneficiați mult timp de acum înainte, oricare ar fi acea schimbare, care poate veni că așa trebuie sau că alegeți voi să schimbați ceva în viața voastră. Casa 8 mai vorbește și despre banii la comun cu alții, banii din alte surse de venit decât munca pe care o faceți. Fie că vorbim de împrumuturi, de rente, de chirii, premii câștigate prin merit personal sau chiar investiții la bursă, Jupiter poate fi factorul de noroc care vă ajută în acest sens. Dar să nu uităm de faptul că Jupiter în Gemeni înseamnă schimbarea opticii de viață, a filozofiei de viață, a credințelor și a convingerilor după care v-ați ghidat în viață până acum. Gemenii vor informație, vor să știe, iar Jupiter vrea cunoașterea și învățarea să fie dusă la nivelul următor. Poate începeți să studiați despre bani, despre finanțe, poate vă înscrieți la cursuri de educație financiară sau chiar la o școală sau un curs de investiții la bursă. Poate dacă până acum nu ați crezut în așa ceva, acum schimbați perspectiva și vedeți finanțele și banii printr-un filtru mai rafinat, acela al unui om informat și educat. Dar feriți-vă de speculații financiare și de speculanți financiari. Vă recomand să vizionați și videoclipul celălalt de pe acest canal de YouTube despre atenționările lui Jupiter în Gemeni, pentru că conține informații prețioase și pentru voi. Este de dorit să rămânem optimiști, dar și realiști și să nu ne înverșunăm noi să deținem controlul asupra tuturor lucrurilor din viața noastră. Uneori un sfârșit este o oportunitate pentru un nou început, iar voi sunteți maestri în arta transformării pe principiul păsării Phoenix, așa că de ce să vă fie frică de schimbare? Vă doresc mult succes! Săgetător și ascendent în Săgetător. Guvernatorul vostru este în zodia opusă, în Gemeni, în casa a 7-a pentru voi. Nu se simte bine acolo, este în exil, în detriment. Este ca și când ar fi fost la voi în zodie, dar totuși își păstrează calitățile, doar că sunt puțin slăbite. Și totuși, pentru voi va produce efecte pe casa relațiilor 1 la 1, a partenerilor și a parteneriatelor. Jupiter vine cu dorința de expansiune și de cunoaștere și cu abundență la nivel relațional și de asocieri. Veți putea să vă faceți noi parteneri de afaceri sau să începeți o nouă relație sau mai multe și să nu știți pe care să-l alegeți. Mai ales că lângă Jupiter acum este și Venus și Soarele, vă puteți întâlni perechea ideală sau sufletul pereche. Dar există și riscul ca această relație, care vă pare acum ideală sau perfectă, să fie doar o iubire de o vară sau să nu fie de lungă durată. Energia de Gemeni predispune la flirturi și la relații frivole, la superficialitate. Vă invit și pe voi să vizionați al doilea videoclip cu atenție la Jupiter în Gemeni, pentru că acolo spun destule lucruri despre partea negativă sau vibrația joasă a acestui tranzit. Jupiter în Gemeni, în ceea ce privește relațiile, ne poate face să ne plictisim repede de așa zisul suflet pereche sau
Să realizăm că după un timp când iese și Soarele și Venus din Gemeni, să nu mai fie chiar atât de ideală nici relația și nici persoana de care ne-am îndrăgostit și să începem o altă relație cu un alt suflet pereche și să se dovedească a fi la fel. Există tendința de superficialitate atât a oamenilor cât și a relațiilor, în cazul tău pe acest tranzit. Asta pentru cei singuri, pentru cei care sunt într-o relație, să poată să vi se ivească atât oportunitatea cât și nevoia de a vrea să cunoașteți și alte persoane, mai ales dacă relația în care sunteți nu este chiar stabilă sau de lungă durată. Și cine știe cum vă întâlniți cu cineva care vi se pare că e wow la prima vedere și că vă înțelege și vă umple lipsurile pe care le aveți în relația actuală sau pur și simplu sunteți atrași magnetic de o persoană și e posibil să vreți să încercați pe principiul ce ar fi dacă. Dar bineînțeles că dacă relația voastră este una închegată și frumoasă, nu veți intra în jocuri frivole de această factură. De asemenea, dacă sunteți într-o relație de ceva timp și relația este una sănătoasă și frumoasă și căsătoria ar fi următorul pas normal de făcut, probabil că asta veți face. Jupiter aduce și căsătorii. Casa a 7 este și casa proceselor, iar Jupiter, printre altele, este și legiuitorul. Deci puteți să începeți sau să demarați chiar procese de divorț sau de separare a unei uniuni. Asta ca și antipodul căsătoriei, despre care am vorbit mai devreme. Deci există ambele posibilități. Atenție la riscul de a fi superficiali în relație sau de a umbla cu fofârlica, pentru că poți fi demascat. Jupiter este și adevărul, iar energia gemenilor este una de inocență care comunică și spune tot și s-ar putea să vă dați singuri de gol. De asemenea, există riscul de a nu ști ce să alegi sau pe cine să alegi și să marșezi pe mai multe fronturi deodată și știm cu toții zicala românească, cine fuge după doi iepuri nu prinde niciunul. Așadar, sfatul meu este să nu aveți așteptări de la o relație care se formează pe acest tranzit. Dacă e să fie the one, sufletul pereche, va fi. Dacă nu, nu. Dar măcar nu veți suferi. Vă doresc mult succes și vouă. Capricorn și ascendent în Capricorn. Tranzitul lui Jupiter în Gemeni este la voi pe casa a 6-a. Vei începe să optimizezi regimul de muncă, stresul la muncă, sarcinile pe care le preiei sau le accepți sau care îți sunt date cu forță. Vei avea un an cu multă muncă, cu multe angajamente, poate vei fi pus în situația de a-i ajuta sau servi pe alții sau să fii la dispoziția apropiaților tăi prea mult, sau poate vei munci atât de mult încât să ajungi la burnout. Cunoașteți limitele sau dacă nu le cunoști, nu ți le cunoști și începi să te autoamăgești sau din orgoliu vrei să le faci pe toate, s-ar putea ca corpul să-ți pună piedică și să te oprească. Sănătatea este și ea vizată de acest tranzit și trebuie, sau mă rog, ar fi bine să-ți faci un control medical și niște analize. Rutina de zi cu zi, regimul alimentar, dieta, somnul, sunt capitole pe care tu trebuie să le scrii cu litere mari în agenda ta pe perioada de tranzit a lui Jupiter în Gemeni și să le acorzi o importanță deosebită în acest an. Poate din cauza dorinței tale de a te urca pe al nu știu câtelea munte pe care ai vrea să-l cucerești, corpul îți va spune nu. Și când corpul spune nu, ca să-l citesc pe celebru Gabor Mate, atunci și mintea ta ar trebui să spună nu și poate e timpul să-ți schimbi credințele și convingerile conform cărora tu trăiești de multă vreme. La tine este foarte valabilă această frază pe care am pus-o pe cover-ul acestui videoclip, work smarter, not harder, adică muncește inteligent sau de ce să fie greu când poate să fie ușor. Simplifică-ți existența, nu mai lua totul și mai ales munca în serios și nu te mai agita atât. Găsește calea prin care să faci totul mai ușor. Deleagă din sarcinile care pot fi date și altcuiva și nu mai fi tu cel care le face pe toate, că mai sunt și alții care știu să facă același lucru. Nu uita că cu cât vei fi mai disponibil, cu atât le va fi altora mai greu să te creadă când nu mai poți.
Set boundaries, adică setează-ți limite, astfel încât să fii eficient, dar să rămâi și sănătos. Nu-ți face nimeni statuie, să știi. Îți doresc mult succes. Vărsător și ascendent vărsător. Acest tranzit pentru vărsători are loc pe casa a 5-a, care este o casă a stimei de sine, a iubirii de sine, a pasiunilor, a hobby-urilor, a creației și a creativității. Tot casa a 5-a este și casa copiilor sau copilului interior. Este o casă de afirmare în care ne afirmăm prin ceea ce știm să facem. Vrei apreciere, recunoaștere, merite. Dacă le primești, bucură-te, chiar dacă nu sunt pe măsura așteptărilor. Jupiter expansionează ceea ce ai sau ceea ce crezi sau ceea ce ești deja, ceea ce găsește când intră în acest tranzit lung, iubirea în relațiile oficiale sau neoficiate, relațiile pasagere sau găsirea iubirii adevărate. Despre acest lucru poate fi vorba cu tranzitul lui Jupiter în casa a 5-a. Este important pentru toate zodiile să fim optimiști, dar totuși să păstrăm un simț al realității, să nu ne pierdem pe tărâmul viselor și al basmelor cu zâne și fluturași și unicorni. Există o măsură în toate, iar noi trebuie să fim conștienți de ea. Dacă dorești să te afirmi, fă ceva în sensul acesta. Poate mai ai nevoie să mai faci un curs, poate să ieși public mai mult, să te afirmi pe o scenă sau unde să te vadă lumea. Casa a 5-a este scena unde ne dăm în spectacol, unde ne place să ne vadă lumea și unde strălucim. Ales dacă avem și cu ce. Aici, în acest an, vei simți și tu bucuria vieții, optimismul. Vei simți că în sfârșit ești apreciat și ți se dă ceea ce e al tău, cum cezarului i s-a dat ceea ce era al său. Așa că bucură-te de viață, de faimă și de succes. Pot veni și bani și abundență din această ieșire la scenă deschisă. Pot crește relațiile sociale și te vei putea afirma într-o altă lume. Trigonul lui Jupiter cu Pluton din Vărsător, cât și aspectele benefice care sunt acum pe cer, adică conjuncția dintre Jupiter și Venus în trigon cu Pluton, este un aspect perfect pentru ceea ce îți dorești și pentru a-ți îndeplini dorința cea mai mare. Petrece timp cu copiii, iubește, fii natural și autentic și inocent ca un copil, joacă-te, pentru că joaca te face să întinerești, la fel ca și iubirea. Vei face cuceriri, dar trebuie să ieși în lume, să te afirmi pe toate căile. Vei fi curtat, apreciat și aplaudat. Este un tranzit foarte generos în oferte binefăcătoare, deci tu doar trebuie să fii pozitiv, optimist și să faci cel mai bine ceea ce știi deja să faci. Dacă simți nevoia, poți aprofunda o pasiune cu un curs, doar ca să-ți crești stima de sine și să dobândești teoria pe care să o acumulezi cu talentul și munca, care pot fi calea spre succesul tău garantat. Uranus, co-guvernatorul tău, este în Taur pe casa a 4-a. Pot apărea surprize referitoare la domiciliul tău, la casă, la cămin. Te muți sau cine știe. Îți vinzi casa, renovezi sau poate lucrezi de acasă. Se prea poate să apară ceva schimbări dacă nu au apărut încă de pe vremea când Jupiter a făcut conjuncția cu Uranus în casa ta a 4-a. Dacă nu, nu e timpul pierdut. Așadar, îți doresc și ție mult succes. Pești și ascendent în Pești. Jupiter, guvernatorul vostru, intră în Gemeni, ceea ce pentru voi înseamnă casa a 4-a. Vinzi, cumperi case, te muți, îți extinzi spațiul în care locuiești, dobândești casa aia pe care o numești cămin, pentru că a venit vremea să-ți faci un cuib al tău, iar Jupiter te ajută fiind guvernatorul tău și în trigon cu Pluton. Renunți la ceva ca să ai altceva. Ceva ce îți dorești de mult. Nevoia de a avea casa în care să te simți acasă, te vei conecta și te vei simți mai aproape de familie, de trecut și de cei dragi și vei avea oportunități să-ți faci propria familie dacă nu ai încă. Poți să vinzi o casă la un preț bun sau să cumperi la un preț bun. Poți avea profit în urma unei tranzacții imobiliare. Jupiter în casa imobiliarelor, adică în casa a 4-a, îți aduce profit. Sau cine știe, te hotărăști să intri în afaceri imobiliare.
Îți mărești spațiul de locuit sau chiar biroul sau locul unde te simți ca acasă. Poți să schimbi paradigma în ceea ce privește trecutul, casa în care ai locuit, conceptul care se referă la ce înseamnă căminul, casa sau familia pentru tine. Încearcă să menții optimismul și să te bucuri de orice lucru mărunt legat de ceea ce te face să te simți acasă, în siguranță și în confortul tău personal. Jupiter te va răsplăti dacă ești recunoscător pentru ceea ce ai și dacă crezi că ceea ce ai te face fericit. Fără ai din ce ai, iar Jupiter îți va aduce mai mult. Poți să îți muți biroul acasă și să lucrezi de acasă. Neptun, co-guvernatorul vostru pe gradul 29 Pești, ne invită pe toți, nu numai pe voi, să avem grijă la adicții și la escapism și la evadarea din realitate. Evităm adicțiile de orice fel, adică cum le putem evita? Încercăm să ne controlăm acel domeniu unde vedem și simțim că nu avem limite, unde e greu să spunem nu. Asta poate fi cheia succesului. Tot ce este prea mult îi dă aripi lui Jupiter ca să aducă și mai mult. Dacă excesul sau excedentul este la polul pozitiv, atunci așa să fie. Dar dacă ne abandonăm în vicii și în orice formă de escapism pentru a ieși din realitate, atunci trebuie să fie un semnal de alarmă. Pentru ascendenți în Pești poate fi vorba de excese raportate sau în legătură cu corpul fizic, cu adicții legate de ceea ce mâncăm, ce bem sau ce consumăm ca și hrană spirituală. De exemplu, poate citim prea mult sau poate urmărim prea multe filme sau cine știe în ce domeniul al artei ne abandonăm doar ca să ne deconectăm și să fugim de realitate. De asemenea, atenție mare la alcool, consumul de alcool, droguri și alte substanțe care pot crea dependențe. Dacă reușim să minimalizăm acest aspect al lui Neptun pe gradul 29, atunci Jupiter îți aduce exact ceea ce ai nevoie. Să nu uităm că Jupiter amplifică ceea ce găsește. Deci dacă noi încercăm din răsputeri, să facem lucruri plăcute lui Dumnezeu și ceea ce ne și place și nouă să facem, da? De exemplu, din pasiunile noastre care ne-ar putea aduce beneficii și bani. Atunci Jupiter va expansiona și va crește această energie pe care el o găsește atunci când intră în casa a patra sau în fiecare casa astrologică pentru fiecare zodie, dar acum vorbeam despre ascendenți în Pești. Eu vă doresc mult succes tuturor și vă mulțumesc că m-ați ascultat. Să ne revedem la următorul videoclip. Mai buni, mai înțelepți și cu mai multă cunoaștere.